Bună tuturor! Astăzi m-am reapucat de făcut YouTube și mă joc aici alături de verișorul meu, Marian. Și el face live. Deci să știți că dacă nu să auziți, pentru că el nu face. Și stați un pic, gata, hai să începem. Suntem pe hardcore, suntem pe telefon. Dacă nu știți, da, suntem de pe telefon. Și am câteva setări. Tu ești de porc. Mări. Doar o carniță. Să văd. Ok. Da, mă. Se blochează jocul. Sat. Bine, Mariane. Am primit și un achievement. Bă, da, mi se blochează jocul, să știți că mi se mai blochează. Telefonul meu e mai vechi, așa că îl am de ceva ani. Trebuie să-mi cumpăr. Eu te-l pe ăștia, fac trade-uri. Ce să facem aici? Trebuie să nu murim, că suntem pe... Dacă în caz n-ați auzit. Bebe villager. Mi golem. Nu vedeți voi în ce face. Nu găsesc niciun chest. Să mor eu că nu găsesc niciun chest. Aici trebuie să... Aici. Hai, du-te. Deci... Cum să nu găsesc niciun chest? Fierar. S-a blocat jocul. Fierar. De că n-am mai văzut un fier. Da. Ui. Bine. Pam. Să iau pantaloni să... Așa și lui. Armura aceasta. Am găsit amândoi aceleași chestii. Stai așa. Nu vreau să dau și lui aer. Uitați un pic să-mi pun și eu mâncărica. Din coace când se blochează jocul. Dați acolo un mare like, un mare subscribe. Pentru că vreau și eu anul acesta. Măcar anul acesta. Să fac 2 like-uri. 2 like-uri. Pentru mine e destul 2 like-uri. Poate mor din prima! Mai vine? Bă, era să mor! Dă mâncare. Bă, cum așa? Blie! Trebuie să mă bag cu el, gata, eu trebuie să-l omor acum. Dar momentan... Acum trebuie să omor pe acesta, să trebuie că ne-ai suferit-o. Asta nu e mai. Unde mă? Goj. Unde mă, Golanu? Boșbolanu. Vino cu aia. Vino, mă, unde ești? Mariane! Ai pierdut cu Golanu, Boșbolanu. Nici nu cred că mai vreau să-l văd acum. Bun, stai.
Ce zice acolo? Vom sta în sat. Ok, ok. Unde e golemul? Nu știu unde e sosul. Who is it? Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. N-au știu, un crafting table. Alo, domnul, ai un crafting table? Ai ceva lemn? Uite aici. Crăsan, boșbolan. Așa la băiatul. Facem aici niște pâinică. Pâinică, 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 pâinică. Băgăm la stomac, pâinică. Băgăm la stomacel, pâinică. Facem de astea. Nu știu, punem și noi. Am făcut iar o mare prostie. Pâinică, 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 facem pâinică. Pâinică bună, pâinică bună. Pâinică bună, pâinică bună. Pâinică, pâinică. Pâinică, ba. Ultima pâinică, asta nu avem nevoie. Dar tu-l păstrez. Cine știe când mai vine boșbolan? Cărnița? Pune în inventar. Nu am nevoie momentan. Trece pe aici, că nu mai vreau să iau legurile alea care le-am aruncat iară. Să vedem la biserică. Avem? Avem. Asta. Puțin. Nimic. Perfect. O să tăiem ceva, nu știu. Trebuie să mă reîntorc la căsuța de care am fost. Să mă iau acolo. Aoleu, iar am pierdut. Gata, să-l pun aceea și iau. Perfect. Lemn. Aoleu. Am uitat să mai vorbe. Ok. Se face noapte și nu e bine. Pentru că s-ar putea să o mierlim. Prin mine nu vreau să mă duc. Nu de caz, dar o să mă duc. O să mă duc, o să mă duc, o să mă duc și o să mă duc. Măcar cu armurica asta. Așa. Unde-i Marian? Alo? Mori Marian? Nu cred că mori Marian. Ieri. Este viu. Păi, ești viu? Da, uite. Ce se ascunde el pe aici? Fără să tai. Pără în căsuță. Ce faci? Uite! Băi! Nu știu bine să joc cu acest doctor. Bă, da. Mai. Na. Mama mea.
să vedem dacă vrea să fie casa noastră. De asta așa cam arată urât. Așa că cam trebuie să-l fură de aici, pentru că arată urât. Marian, ce face acolo? Nu știu. Dar ce-i bine este că face și el live. Duceți-vă, îl cheamă Marian Partal sau Partal Marian. Am uitat ce poză are, da? Vedeți voi pe acolo ce poză are și da, să-i dați lui un like. Face live dacă nu știți. Bine, n-aveți de unde să știți, dar nu știu cum vedeți voi episodul ăsta, dar să știți că el acolo face live. Deci, stai să mai întreb o dată. Da. Perfect, stai să pun asta mai pe jos aici. Așa să vă deranjez, sper. Nu cred că mai vreau să ies afară niciodată. Pe noapte, pe hară. Au scheleton, niște o țintă. Nu-mi dor ochi. Am gold. Stai să... Vreau să fac topor. Unde și? Vine skeleton, vină în casă, vină în casă. Pat! Hai pe bune! Mi-a dat un de ăsta. Vreau un pat. Pălcutoare. Bă. Mi-a zis dacă pot să-i dau și... I-am zis că nu pot. Băi. Ăsta doar să văd. Ok, hai să vedem ce mai e pe aici. Tir și pat. Ce-i paturile astea? Că eu știu unde să mă culc. Eu vreau să mă culc. Aici sus. Aici. Eu cred că mă culc, nu știu unde să mă culc. Să-mi pun patul. Aici eu mă pun. Și-mi fac acea decorație. Aceea mare decorație. Perfect. Așa este perfect. Bă, dar ăsta nu se uită pe
Ce? Să-mi zică și mie. Fac chiar un crafting table. Ăla era caca. Bă. E patul meu. Dar dacă dai una... Nu, eu nu vreau să arăt. Atunci eu îmi fac totul aici, așa cum vreau eu, dacă... Dacă e etajul el, nu? Nu, stau eu sus și gata. Dar mi-l fac cum vreau. Am furat o bucățică de leu. Am nevoie de bucățici de leu. De aici de leu. Oh. Da. Pun aici, uite. Așa să-mi fie frumos dacă e patul meu. Da. Bă, dacă vrea să-mi pună și mai știu pe aici. Eu vreau să fie mai mare. Vedeți că o să fac și un live când știu să-l fac. Este că mă duc și eu să-mi fac un topor. Lasă că mi-e frumos, bă. Am destul de mult pentru o scară. Acum vreau să stau eu jos, nu? Nu, bă. Stau eu.
cum stau eu. Dă-mi ușa. Așa. Am pus extrem. Ba! Cădile, mă. Andrei. Că vreau și mă. Uite, e decât așa. Nu știu asta tot încerc să spun. Că eu l-am fără, dar nu știe el. Pun momentan crafting table-ul ăsta aici. Că acum vreau să-mi fac un toporișcă. Wow, un bucătăș toporișcă. Am murit. Am murit, Marian. Nu te cred. Nu te cred. Nu pot să cred că am murit. Dacă am murit, aici se încheie videoclipul. Să știți, asta vă zic. Nu ți cred, stai că dau un pic de Sprite. Poftă bună dacă mâncați. Sau dacă beți apă. Apă bună. Sau dacă beți suc bun. Și cred că aici se termină videoul nostru. Eu v-am pupat.